Salutare prieteni și bine v-am găsit la primul meu vlog pe canalul meu de YouTube. Scuzați-mi băluțele, abia ce am terminat de mâncat și eu, mi-a dat aici mami de papa, da, și acum suntem puțin agitați. Acesta este primul nostru vloguleț pe canalul nostru de YouTube. O să-mi ia ceva timp până mă obișnuiesc cu camera asta, da. Astăzi am făcut și noi o lună. Da, cum te simți, mami, după o lună? Luăm așa un mic interviu aici pe canalul nostru. Ne simțim super cu frumusețea asta de copil, deci o frumusețe de copil și cu minte și tot ce vrei, tot ce își poate dori omul mică. Un tătic. Uitați-mă. E adorabil. Ți fă mă, tati, acolo, mă. Da, cu botoșeile. Nu te supăra, nu te supăra. Ți fă, mă, tati, mă. Nu te supăra. Ia uite ce e aici. Nu te supăra, mami. Ia uite, tati. Bau. Da, momentan el, acum ușor o să înceapă și el să distingă lucrurile, să... El nu vede, trebuia să-ți spus, nu, el nu vede, e doar aude, simte, vede, dar vede în ceață, ne recunoaște pe noi, da? Așa sunt toți bebelușii. Și nu mai suntem sugari, din ce am înțeles, adică nu mai suntem sugari, noi suntem newborn. Băi, așa, un fel de mic. am schimbat și eu astăzi un Pampers. Nu te supăra, mami, nu te supăra. Wow, vorbește și el cu oamenii aici. Vezi? Wow. Suntem seara la băiță și băiatul aproape că a dormit. I-am făcut o băiță și acum i-a pus Alexandra prosopul, așa pe el, în cădiță, ca să se simtă la fel ca Nutra. Și uite-l cum stă. E boier. E boier. Ți-o mă, tati, acolo, mă. Ți-o, tati, cum e prima băița ta? Bine, prima băiță filmată. Prima băiță filmată la o lună. Mama, era să zic la un anișor. Ia uite ce cuvinte este el acolo. N-are treabă. Lui și place apa. Da, chiar îi place. Stă de ceva minute aici și... Prima oară în burtică, când am mișcat când am intrat în cadă. Ce stă el acolo, mă? Da, pentru că ăsta e secretul. Ghindocul. Mi-a zis și mie cineva și uite că așa e. Păi e și apa caldă. E și apa caldă, și e prosopul și na. Cum stă el acolo. Am zis să vă luăm cu noi, să vedeți prima lui băiță filmată și să împărtășim și cu voi această experiență. Este, na, pentru mine cel puțin așa e dubios că e micuț și să nu-l rănesc, să nu... Da, Alexandra e expertă, ea e brici. Uite-mă ce stă nemișcat, mă, acolo. Și eu mai am de învățat foarte multe, dar învățăm cu el pe parcurs. Da. Adică nu trebuie să fie teamă. Astăzi am schimbat și un scutecel. Și scutecel și l-ai îmbrăcat. Da, și l-am îmbrăcat. L-ai dat cu cremă. Ei făcut și tu baie. Da, eu de obicei mai stau cu el în cadă când face băiță, dar... Asta e masaj, așa, acum spa. E la spa, da. Stă la spa. Asta zice că nu e bine, doamne, să ții bebelușii, dar nu știu, eu am văzut că e foarte recomandat să te duci cu ei, să noți, dar unde să te duci cu ei, că e pandemie și oricum nu știu să nu zici. Da, fiecare cu teoria lui. Opa, era să încadă camera direct peste el. O să terminăm băița și apoi o să vă arătăm cum îi face masaj. Că a dormit de tot, bă, broscuța. Ce fă, mă, tati, mai a dormit? Ce bine e? Ești boier acolo.
Aș vrea și eu să stau să-mi facă și mie cineva. Îți dai seama că toată lumea are vrea. Îl deranjez acum, el vrea să-l las să doarmă. Chiar îl deranjez. Cât dormi, mă, tati, acolo, mă, boierule? Gata, a dormit, mă, sărea. Păi acum e și el fresh, că e fără scute, fără nimica și e acolo, e gol ca Adam. Da, terminăm băița și ne vedem în sufragerie la masaj, da. Revenim după aia. Am terminat cu băița și acum o să vedem ce ne face mami. O să începem să plângem, că na. Așa se întâmplă. Sau nu o să plângem. O să plângem. Nu te supăra. Nu te supăra. Suntem mai pudici așa de fel noi. Nu ne place să stăm fără pamper. Îi punem hăinuța, îi se face fomiță și dacă ni se face fomiță, trebuie să plângem. În fine, l-am masat aici cu diverse creme dintre astea. Bine, nu le facem noi reclamă, că nu ne-a sponsorizat nimeni, dar poate ajutăm și pe alte mămici. Cu ce produse îl dăm pe bebe. Asta este o pudră, hai de focus. Da, mie mi-a plăcut foarte mult asta. Bine, asta... Asta este un ulei de masat. El mai masăm noi seara și asta la fel este o cremuță. Așa, o parte dintre produse. Aici e cutia plină. Da, acolo mai avem... ăsta care e foarte bun pentru funduleț. Ăsta e foarte tare. Mie îmi place mult de tot. Ia să vedem acum. Ce faci? Ce faci? Bezeau. Ți fă, mă, toate acolo, mă, plângăciosule. Plângăciosul meu. Bun, am zis că o să vă prezint și camera lui. În fine, el nu prea doarme în pătuț, dar îl avem ca să fie. Un pătuț cu baldachin, cu diverse jucării pe acolo. O chestie de asta cu masaj, cu muzică. Așa, în fine. Avem pisica. Hello. Și aici am pus un televizor ca să aibă sunete seara când îl mai ținem aici, să nu stea fără sunet, gen. Deci asta este mica lui cameră. Iată, prietene, că s-a liniștit puțin, i-a dat puțin sân. Dacă aveți întrebări pentru Alexandra, cred că o aveți nenumărate întrebări, lăsați-ne în secțiunea de mai jos comentarii și la următoarele vloguri pe care le facem o să vă răspundem la absolut toate comentariile voastre. Nu uitați să-i dați un follow pe Instagram, eu sunt PoroJR. Acolo îi postează Alexandra zi de zi, story-uri, poze și o grămadă de alte chestii. Suntem curioși să vedem ce doriți voi să știți despre evoluția noastră, cât și a lui Bebe, și să ne lăsați seturile de întrebări ca să vă răspundem. Așa e cel mai ok. Oricum se vede pe fețele noastre că suntem obosiți. Nu știu cât de bine se vede, dar suntem obosiți pentru că el are un alt program față de cel al nostru. De atât de tine vorbim și când plânge automat, ori plânge că a făcut pe el, ori este foame, ori are nevoie de atenție. Și când ți-e somnul mai dulce și ție pe la 12 1, uite acum când filmăm asta este 1 dimineața. 1 și un pic, da. Deci suntem fresh, avem energie. Bebelinus, boierus. Da, ăsta a fost vlogulețul cu prima noastră băiță. Am făcut și
și o lună. Botoșei, da. Deci ei adoră, mine să-i mănânc, deci nu știu. Se vede, da. Da, stai să dăm focus pe ei. Așa. Sunt 50. Știi, când îl văd încălțat cu potoșii ăștia, deci îmi vine să-l mănânc, efectiv, e așa, o chestie fluffy și... Mă simt împlinită, fericită, dar suntem și obosiți că... Na, dar e cel mai frumos sentiment. Pisica. Vrea cineva o pisică? Am filmat mai devreme. Da, prieteni. Noi sperăm că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați acolo pe like și să ne lăsați comentarii cu ce anume mai vreți să vedeți în următoarele vloguri cu bebelinul, ca să filmăm și să vă răspundem la întrebări. V-am pupat și vă dorim sănătate, o seară frumoasă și nu uitați să vă abonați la The Big Boss. Vă salut, prieteni, și vă mulțumesc că mi-ați urmărit prima mea băiță filmată. V-am pupat. Să aveți sănătate, fericire și tot ce vă doriți voi. Pupi, pa!